seara, dragii mei, și bine v-am regăsit! Dat fiind faptul că, din păcate, în următoarele 2 săptămâni nu voi putea fi prezentă în live-urile cu care deja v-am obișnuit în fiecare miercuri seară de la 19:20, am hotărât să vă las aceste 2 filmulețe privind gama Iseul. Ei bine, gama Iseul este o realizare a companiei Faberlic în colaborare cu cele mai bune laboratoare din Coreea. Numele de Iseul înseamnă în coreeană roa dimineții și probabil că veți mai regăsi prin catalog sintagma Chok Chok. Aceasta, în accepțiunea coreencelor, înseamnă definiția pielii perfecte. Această sintagmă nu are traducere directă în nicio limbă. De fapt, Chok Chok este o onomatopee ce reprezintă sunetul făcut de buricele degetelor pe o piele sănătoasă, hidratată și elastică. De asemenea, această sintagmă mai este folosită în cultura coreeană pentru a descrie produsele cu textură de gel, dar cu o foarte mare putere de hidratare, ceea ce vom regăsi și în gama noastră. Dacă tot vorbim despre produse coreene, aș vrea să vă prezint și 2 tehnici importante de curățare a tenului specifice acestei culturi. Și anume, prima ar fi double cleansing și presupune curățarea dublă, adică odată curățarea cu un ulei a tenului și ulterior spălarea feței cu un gel sau o spumă de curățare. O altă metodă de curățare specific coreeană este metoda Seven Skin. Este o metodă inovativă de tonifiere a tenului și presupune aplicarea loțiunii tonice sau a tonerului de 7 ori. Și se procedează astfel: se îmbibă o dischetă de machiant în toner, se masează bine fața și gâtul, iar cât timp fața este încă umedă, se toarnă aceeași cantitate de toner în palme și se tapotează tenul cu mâinile. Apoi se repetă acest pas de încă 5 ori. În această gamă putem regăsi ingrediente tradiționale coreene, precum extractul de fuligo și am aici peelingul gel. Mai avem și uleiul de curățare care conține acest ingredient, dar și în crema Sisi, pe care din păcate nu o am aici lângă mine. De asemenea, vor regăsi mai multe ingrediente tradiționale coreene, printre care și extractul din mucus de melc, extractul din cuib de rândunele, dar hai să trecem la prezentarea produselor și le detaliem pe fiecare în parte. Primul produs despre care vreau să vă povestesc, care de altfel trebuie să fie și primul produs din rutina voastră de îngrijire, este uleiul de machiant, uleiul de curățare, care se aplică direct peste machiaj. Nu trebuie umezită fața în prealabil, se masează. Acest lucru evident că va îmbunătăți și circulația sângelui tenului dumneavoastră, după care se îndepărtează simplu cu apă, respectiv cu gelul de curățare sau cu spuma de curățare. Acesta conține 2 ingrediente principale și anume extractul de fuligo sau alga fuligo. Extractul de fuligo sau alga fuligo este o specie de mucegai ce crește pe plantele din insula Jeju din Coreea. Este un antibiotic natural ce ajută la restructurarea pielii, redându-i elasticitatea și tonusul și, evident, având în vedere că este un antibiotic natural, va crea o barieră protectoare împotriva factorilor externi negativi. Este un demachiant ultra eficient ce va reuși să îndepărteze inclusiv machiajul rezistent la apă cu succes, fără a lăsa acea senzație de aspect gras. Următorul produs este peelingul gel pentru față. De asemenea, acest produs este îmbogățit cu extract de fuligo și scrie pe el aici. Are tot așa o textură ușoară de tip gel, după cum se poate observa, și se folosește o dată sau de 2 ori pe săptămână. Are o textură ușor abrazivă, ceea ce va ajuta la curățarea în profunzime a tenului, a porilor și va îndepărta celulele moarte, lăsând o piele catifelată. Se aplică pe tenul spălat și uscat, nu îl aplicați pe tenul umed. Se vor forma așa niște frecăței, care de fapt sunt celulele moarte. Următorul produs este loțiunea tonică vitaminizantă și vă mai spuneam eu că loțiunea tonică are rolul de a degresa tenul și de a reechilibra pH-ul, care a fost anterior dezechilibrat cu produsele de curățare. Extractul Herbex Mulberry, adică extractul de dud alb,
împreună cu vitaminele B, C și E, reușesc să restabilească stradul de lipide și energizează pielea. Vă spuneam că acest produs este ultimul produs din rutina de curățare înainte de hidratare. Și pentru a vedea produsele de hidratare și nu numai, ne vedem în partea a doua, miercurea viitoare. Vă pup și vă doresc o seară minunată în continuare!